De ce bărbații sunt tot mai feminini și de ce masculinitatea pare să dispară din societatea în care trăim astăzi? Adevărul este că trăim într-o lume în care bărbații sunt tot mai slabi, tot mai lipsiți de energie, tot mai lipsiți de esența lor. Iar cauza principală pentru care se întâmplă asta este un nivel scăzut de testosteron. Testosteron care a scăzut și continuă să scadă an după an. Totuși, în videoclipul de astăzi o să vreau să îți prezint cum poți inversa asta și care sunt cele 8 motive principale pentru care nu este doar important, ci esențial și vital ca tu să îți crești testosteronul și să îl aduci din nou la valorile normale. Iar înainte să intrăm în cele 8 motive, vreau să îți spun un adevăr la care te invit să te gândești și să reflectezi. Toate lucrurile care se află în jurul nostru, de la tehnologie, la mâncare, la apa pe care o consumăm și până la aerul pe care îl respirăm, nu au fost făcute să ne ofere putere, să ne ajute, să ne ofere control, ci dimpotrivă au fost făcute să ne facă să fim mai slabi, mai lipsiți de energie, mai lipsiți de sens și de scop în viața asta. Și ghici ce? Toate aceste lucruri au contribuit și continuă să contribuie la scăderea drastică a testosteronului la bărbați. Iar dacă vrei o explicație mult mai în detaliu despre care sunt cele 8 cauze principale care au contribuit și care continuă să contribuie la scăderea testosteronului, îți recomand să urmărești ultimul videoclip pe care l-am postat pe YouTube, pentru că acolo intru în detaliu referitor la toate aceste cauze și de asemenea tot acest videoclip, toată această informație pe care ți-o voi prezenta astăzi o să aibă context și mult mai mult sens pentru tine. În videoclipul următor o să vreau să-ți prezint care sunt metodele principale prin care poți să îți crești testosteronul într-un mod natural și sustenabil. Totuși, până acolo, hai să-ți prezint de ce este extrem de important, esențial și vital ca tu să îți crești testosteronul și de ce ar trebui să ai asta ca și obiectiv și ca și prioritate. În primul rând, testosteronul este cel mai important hormon la bărbați, iar acesta are roluri cheie atât pe parte fiziologică cât și pe parte psihologică. Din păcate, societatea în care trăim astăzi nu ne-a educat absolut deloc cu privire la importanța acestui hormon. Totuși, de asta ne aflăm aici, iar în următoarele minute o să vreau să îți prezint în detaliu care sunt cele 8 roluri cheie pe care testosteronul îl are în sănătatea, în dezvoltarea și în performanța noastră. Iar astfel o să ai 8 motive principale pentru care să prioritizezi acest aspect extrem de important. Primul rol cheie pe care îl are testosteronul este în dezvoltarea și în menținerea masei musculare. Studiile arată că cu cât ai un testosteron mai scăzut, cu atât o să-ți fie mai dificil să construiești și, bineînțeles, să menții masa musculară. De ce se întâmplă asta? Pentru că testosteronul stimulează sinteza proteinelor musculare, care este procesul prin care mușchii tăi se dezvoltă și se repară după fiecare antrenament. Cu cât testosteronul este mai ridicat, cu atât organismul tău o să folosească mult mai eficient atât proteinele cât și nutrienții pentru a construi masă musculară. Iar asta înseamnă o recuperare mult mai eficientă. O recuperare mult mai eficientă înseamnă antrenamente mult mai eficiente, iar asta în timp duce la rezultate mult mai vizibile. O analogie foarte bună prin care pot explica asta este că în momentul în care tu ai testosteronul foarte scăzut, este ca și cum ai conduce mașina cu frâna de mână trasă. Cu siguranță o să fie acolo rezultate, dar ele vor fi foarte scăzute și asta automat o să ducă la foarte multă frustrare. Al doilea rol cheie al testosteronului este în reducerea surplusului de grăsime și în reglarea metabolismului. Din păcate trăim într-o lume în care bărbații sunt mai grași, mai supraponderali și mai obezi ca niciodată. Iar asta se datorează în mare parte unui nivel extrem de scăzut al testosteronului. Testosteronul contribuie la reglarea metabolismului și a sensibilității la insulină. Iar cu cât testosteronul tău este mai ridicat, cu atât arderea grăsimilor o să fie mai ridicată.
Cu cât testosteronul tău este mai scăzut, cu atât arderea grăsimilor o să fie mai lentă și, bineînțeles, asta va duce la acumularea unui surplus de grăsime care de cele mai multe ori se acumulează în zona abdominală. Al treilea rol cheie al testosteronului este că întărește oasele și protejează articulațiile. Testosteronul nu are un rol cheie doar în construirea de masă musculară, ci și în sănătatea sistemului tău osos. Dacă ai un testosteron scăzut, atunci o să fii mult mai predispus pentru diferite accidentări sau diferite dureri de articulații, iar în termen lung, odată cu înaintarea în vârstă, pot să apară și alte probleme mult mai serioase. Oasele tale sunt fundația întregului tău organism, iar cu cât testosteronul tău este mai ridicat, cu atât această fundație o să fie mult mai puternică, mult mai solidă și optimă pentru performanță pe termen lung. Al patrulea rol cheie pe care îl are testosteronul este în sănătatea sexuală. Testosteronul este hormonul care stă la baza dorinței sexuale și a fertilității masculine. Un nivel ridicat de testosteron automat se va reflecta în relația ta intimă cu partenera ta prin energie, prin dorință sexuală, prin foarte multă pasiune, prin foarte multă încredere în tine însuți. De asemenea, și un nivel scăzut de testosteron se va reflecta în relația ta intimă, doar că prin disfuncții erectile, prin dorință scăzută, prin lipsă de încredere și cu siguranță ăsta este ultimul lucru pe care tu ți-l dorești în viața ta intimă, așadar ai mare grijă de testosteronul tău. Al cincilea rol cheie al testosteronului este în starea de spirit și în claritatea mentală. Testosteronul influențează în mod direct atât dopamina cât și serotonina, care sunt substanțele chimice din creier responsabile pentru starea ta de bine. Cu cât ai un nivel mai crescut al testosteronului, cu atât o să fii mai calm, mai încrezător, mai stăpân pe tine și pe ceea ce faci. De asemenea, testosteronul o să ofere o mai multă claritate mentală, iar astfel o să poți să fii mult mai focusat și concentrat pe diferitele proiecte pe care tu le ai și asta o să-ți crească extrem de mult productivitatea. Pe de cealaltă parte, dacă ai un nivel de testosteron scăzut, asta va duce la tristețe, la depresie, la apatie și la lipsa unui scop, a unei direcții și a unui sens în viața ta. Al șaselea rol cheie al testosteronului este în menținerea identității masculine prin diferitele trăsături specifice pe care noi le avem ca și bărbați. Trăsături precum părul facial și corporal, vocea mai groasă, atitudinea noastră și de asemenea energia masculină. Testosteronul de asemenea a fost denumit ca fiind fundația biologică a tot ceea ce ne face să ne simțim ca un bărbat, să vorbim ca un bărbat, să acționăm ca un bărbat, să ne comportăm ca un bărbat. Al șaptelea rol cheie al testosteronului este că face ca efortul să se simtă plăcut. Din păcate, nu mai e nevoie să ne uităm peste statistici ca să ne dăm seama că testosteronul se află la niveluri minime la bărbați în anul 2025. E suficient doar să ne uităm în jurul nostru pentru că o să observăm asta. O să observăm că foarte mulți bărbați sunt efectiv lipsiți de energie și extrem de leneși. O să observăm că foarte mulți bărbați efectiv nu au nicio dorință de a face lucruri, de a face efort, de a munci pentru visele lor, pentru obiectivele lor, pentru dorințele lor. Iar dacă te afli în situația aceasta, o să vezi că pe măsură ce îți vei crește testosteronul, o să vezi că te vei simți din ce în ce mai energic, din ce în ce mai încrezător, din ce în ce mai dornic să muncești, să ai activități, să crezi anumite lucruri pentru că efectiv asta este starea naturală a ta ca și bărbat. Iar al optulea rol cheie al testosteronului este competitivitatea. Testosteronul este hormonul determinării, al motivației și al disciplinei masculine. Iar această lipsă de competitivitate, această conformare pe care o vedem la bărbați și de asemenea vedem foarte mulți bărbați care sunt extrem de controlabili și manipulabili, se datorează un nivel scăzut al testosteronului. Pe măsură ce o să-ți crești testosteronul, o să vezi că o să fii mult mai determinat, mult mai motivat,
mult mai disciplinat, dornic să conduci, să devii mai bun, să fii lider și să devii cea mai bună versiunea ta. Acestea au fost informațiile pe care am vrut să le împărtășesc în videoclipul de astăzi, informații care sper că ți-au ridicat foarte multe semne de întrebare și care te-au făcut să conștientizezi care este cu adevărat importanța testosteronului în viața ta. Dacă ți-a plăcut acest videoclip, nu uita să îmi lași un like și un comentariu cu feedback-ul tău și de asemenea nu uita să te abonezi la acest canal, pentru că în videoclipul de săptămâna viitoare o să discutăm despre care sunt metodele prin care poți să îți crești testosteronul într-un mod natural și sustenabil. Mi-a făcut mare plăcere și nu uita, ai grijă de corpul tău dacă vrei ca și corpul tău să aibă grijă de tine. Ne vedem data viitoare.